Yo, salutare, fraților, bine v-am găsit la episodul numărul 3 din Hotline Miami 2. Ok, 2, 3, bam, felie, bum, șacalaca, începem episodul, energie, hype, sunt, nu știu ce am băut, ce am făcut, nu știu, nu mă întrebați. Ideea e că sunt pe hype aici, ne sună telefoanele, hai să vedem repede ce se întâmplă, am poliția la ușă, nu, ne prefacem că nu-i vedem. Așa, sună la interfon. Ah, nu sună nimeni la interfon. Băia bată în ușă, nu știu să sune la interfon. Looks like the police is here. Yes, I am văzut. Click, click, click. Ok, nu-mi pasă ce mai zice lumea. Nenea, poliția, nu mă lua pe sus, vreau să ies pe geam, mă las să ies pe geam, nu. Era să le deschid ușa din greșeală. Însă nu voi face asta, voi sparge televizorul. Păcat că nu pot face așa ceva. Oh, the police is next to her, falls off a chair hitting his head. The police is next to her. Falls off, mamă, norociți, sau lângă ea, am înțeles, și îi dau în cap. Hai să vedem. Hold it! Ok, nu mă lua nenea poliția. Ah, acum mă bagi la pușcărie, la cum se numea, la răcoare. Nenea, răspund și tu la telefon. The phone, you should answer it. Bă, răspund, the telephone site. Mam, stai să vezi și sparg pățânalul ăsta. You know what needs to be done. He's not even looking. It's like he wants to kill him. Click. Și bam, i-am sparg pățâna, sparge-i capul și aluia. Ia, avem o armă aici pe jos, n-am mai jucat jocul ăsta de ceva timp, s-ar putea să nu mai știu cum se controlează chestiile. Click dreapta era parcă ca să arunc ceva, click normal era ca să merg, shift-ul țin apăsat să mă uit în exterior. I got it, cu moșulică sau merge să vorbim sau am înțeles, sal, nu merge să vorbim cu el. Păi bă, uite o cameră acolo, e po, da, bucata camerei, nu i-am dat bucata camerei, asta e sad face. Ideea e că asta e ultima chestie din capitolul în care ne aflăm acum. Oricum, țin minte că ăsta este un nivel al dracului de greu, deci probabil nu va fi ultimul episod pe canal din acest capitol. Mă, având în vedere că sunt mai multe capitole. E un episod foarte greu și mi-a luat o grămadă pe live să facă prima parte a acestui nivel. Deoarece nu l-am terminat niciodată, fiind mult prea greu pentru nivelul meu. Ok, ăla este urmărit, așa, așteptăm un pic să treacă și dau cu bastărca în cap. No, am tras cu bastărca în celălalt, în ăla în care nu trebuia, ăla nenarmat, ăla pe care îl puteam rezolva normal. Aia, greșeala mea. Ok, așteptăm să mai vină o dată oamenii și îi aranjăm. Ok, ăsta nu o să mă vadă, probabil, sau ba da. Ok. Păi atunci nu ies de după ușă decât după ce trec ei frumos și de ei. Ok, vin încoace. Mă, știu că nivelul ăsta era și... agentul ăla federal, sau cum îi ziceam eu, de la FBI. Știu că ăla era o problemă serioasă. Ok. Stai, ce s-a întâmplat cu ăsta, du? No, pai, l-am ratat, bă, ia mi-aș. Ok, hai dacă îi dau eu sprint pe aici. Cât timp... Ah, ok, am înțeles, nu merge cu sprintul. Hai! Trebuie să-i spar capul ca lumea. Să mă asigur că-i mor, nu alta. Ok. Păi bă, aparent am mers și în altă metodă, comparativ cu ce am făcut pe live. Apropo, venim vorba de live-uri. Nu uitați să veniți pe live-urile mele în fiecare zi, în afară de sâmbătă și când nu am timp. Dar în general am timp. În afară de sâmbătă când nu fac live de la ora 10. Dar în rest, it's everyday, bro. Ah, fuck, au ieșit amândoi acum. Au ieșit amândoi acum. Și au găsit momentul să-mi dea mie omorul. Ok, nu merge să mă bag acolo. Deci o să intru în această cameră mirobolantă. Boom, șacalaca, i-am schimbat viața. Ap! Ăla avea shotgun. Rip me. Ok, hai să mergem repede să facem exact aceeași mișcare. Forță. Asta a fost chiar bine. Ăla deja a uitat ce s-a întâmplat. Ok, vine și ăsta. Și vine și ăla.
Mamă, ce bine am făcut pe toți, suntem barosan, suntem bazați, suntem... Cei mai cei. Ideea e că și ăla are shotgun acolo și mi-e puțin teamă de el. Însă, cred că aș putea aștepta să treacă ăștia. Nu, n-a fost o idee bună deloc. Aia a mers. Totuși a mers, da, nu pot comenta prea mult. Vreau și un shotgun cu mai mult de două gloanțe, eventual. Ok, ăsta e bun. Shotgun-ul îmi place că e one shot. Nu avea el cea mai bună acuratețe, adică, sau nu are acuratețe pur și simplu. Însă, e one shot, indiferent de distanță, dacă nimerești un glonț, e chiar OP. Vedeți? Indiferent de distanță, este one shot. Cel puțin atunci când trag eu. Când trag inamicii, le trebuie două glonțe, din câte am observat. A, nu, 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 nu. Suntem din nou la început. Nu se poate așa ceva. Hai, sparge-i căpățâna, dă-i până-i spargi sărâțele în el. Dă-i la nebun. Dă-i, dă-i. Nu mai aveam gloanțe. Țeap, trebuia să arunc repede arma acolo, să gândesc repede, să mă ducă bibilica, să mi-a spart capul. Mi-a spart tărâțele în mine. A făcut pilaf. Bă, dar ăla de ce nu se mai mișcă? Că de obicei stătea pe lângă ușă și chestiile astea. Mi-era mai ușor să-i dau un takedown. Na, dă-te-n shotgun-ul, mătii. Hai că i-am zis-o pe aia cu shotgun-ul. Mă, nu știu ce am atâta energie azi totuși. Mi-a dat-o, na, nu mai comentez. Ce o să-i mai faci acum? Bă, ăla e periculos acolo. A, m-a și ținut minte, mă. Eu l-am întins pe jos, dar el știa că sunt acolo. Mori, mă. I-am spart gușa. Ok, am zis de la început că acest nivel o să fie greu, însă... Bă, nici n-am zis că o să-l termin episodul ăsta. Aoleo, aoleo, aoleo. Și ultimul, ok, forță. Hai că a mers bine treaba. O, era un pistol acolo, vreau pistolul. Mersi frumos. Tocmai ce l-am aruncat. A, două pistoale, forță. That's literally forță. Ok, aștept să se trezească ăla și i-am băgat bucata în gură. I-am băgat bucata în gură. Asta suna dubios, rău de tot. Însă mă referam la glonț, deci nu chemați poliția sau alte tâmpenii pe aici. Nu! Ăla avea shotgun. Mamă, dacă îmi prindea o bucată... Știi ce? Mă crizam pe aici. Nu! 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 Mi-a prins un hit. Fuck. Ok, deci probabil acum sunt low și dacă mai mă lovește cineva, o să decedez un pic. Însă... Ah, ne descurcăm cu ideea. Hai să iau totuși pistolul și să-i omor pe acești frumoși. Ups, ok, ei nu m-au auzit, aparent. Ok, l-am omorât pe ăla mai periculos, l-am omorât pe cel cu shotgun-ul. Cel furios, cel supărat pe viață. Ok, hai să vedem în ce constă următorul etaj. Îmi place că am terminat etajul în 8 minute. Sit here and you'll be safe. I'm gonna go see what's going on. Ok, nivelul ăsta, partea asta a nivelului, de fapt, n-am reușit niciodată să o termin. Ceea ce nu prea mă încurajează. Ok, forță. Am tăcut din gură. Ok, acum știu că vin mulți. Și cu shotgun-ul cred că îți e destul de greu să le ții... Să le faci față, să zic așa. A mers. N-am ce să zic. Totuși mi-ar plăcea un pistol mai mult pentru nivelul ăsta. Deoarece cu shotgun-ul cred că este destul de... A, fac, nu mai am gloanțe la shotgun. Ok, forță. Ăsta mă mai ține minte? Am uitat. Uite mă, unii sunt ok, dar alții sunt țărani. Ok. No, no! N-am mai apucat să-l asasinez pe acel mirobolant băiat. Și m-a omorât el înainte. A mers treaba. Chiar a mers surprinzător de bine. Până în acest punct. Când îmi trebuie și mie o armă. Ok, mai întâi trebuie omorâți ăștia ca să pot să-l omor pe cel mare.
Însă o să-mi fie destul de greu să-l omor chiar și pe acela. Deoarece el, dacă mi-a prins un glonț, sunt mor direct. Și având dual beretă, azi le spamează mai ceva ca în CS. Mamă, dar de ce? Oare cu chestia asta nu pot să omor doi dintr-un hit? Adică mi se pare aiurea chestia asta. Că au făcut-o single kill cum ar veni. Adică odată ce omor unul, următorii nu mai pot fi omorâți cu același shot, practic. Mă rog, bănuiesc că ar fi făcut armă mult prea OP. Adică eu probabil pe ea i-aș fi putut, sigur i-aș fi putut omorâ pe amândoi cu un singur hit. Nu, băi, dar mă bate crosshair-ul, să zic așa. Oh, nu, apare merge, ok, am înțeles. Nu știam dacă l-am vede, că era atât de calm omul. Și nu făcea nimic. N-aveam nici cea mai mică idee dacă el mă vede sau nu. Așa că am zis, bă, hai să fiu sigur că-l nimeresc. De unde? Până îl strag, eu trage el. Mare bucată ce mi-am luat între dinți. Iar, na. Ok, unul mort. Doi mort. Și ar mai trebui și frumosul ăsta aici mort. Ups, sper să nu mă vadă minunatul. Sparge-i capul, sparge-i capul, rupe-i. Mamă. Dar asta e urât, asta chiar a fost urât. Ma, pleacă, ma. Bă, nu, nu, nu. Nu mai joc jocul ăsta. Cam asta a fost tot pentru acest episod, băieți. Până data viitoare, eu am fost Lolbuck și v-am salutat. Aia, de ce n-au murit cu un singur glonț? Nu înțeleg jocul ăsta. Shotgun-ul în situații de genul nu este deloc OP. Asta e aiurea. Mă, e aiurea. Mi se pare normal că trebuie să aibă și dezavantaje. Însă, nu e realist. Adică aș fi preferat la distanță să nu dea pic de damage, dar măcar să funcționeze cum ar trebui cu multi-target, să-i zic așa. Ok, hai să-l pândim pe Mr. Muscolo și să-i spargem tăr... Ah, fuck, vin polițiștii ăștia. Stai, ce-i cu ăsta? Mamă, să-mi bag picioare de-l văzusem. Am dat la mișto, din instinct. Click. Că am văzut că se mișca ceva. Da, a mers. Nu zic nu. Chiar n-am de gând să mă plâng. Avantajul meu e acum că am shotgun aici. Și o să-mi fie mult mai ușor. Ăsta, mă rog, nici nu are armă. Nu era oricum la o problemă. Însă, acesta avea o șansă să ne omoare dacă aveam noi pistol în această situație. Haideți să vedem totuși ce se ascunde mai departe. Ok, se ascunde acest frumos pe care ați văzut, l-am omorât la distanța aia. Și pe ăsta la fel. Lucru ce nu mi se pare atât de realist. Ideea e că nu știu ce aș putea face cu ăștia doi. Ăștia doi sunt o problemă pentru mine, deoarece niciodată n-am reușit să-i omor înainte. Nu știu, hai să mergem la fata mea. Fata mea, parcă așa era, stătea în casă cu mine. De aici, nu știu ce se întâmplă dacă mor din greșeală sau ceva, având shotgun, mi-e frică un pic să intru aici. Ăla pare legat de masă, nu? A, ușa nu se deschide. Aoleu, asta nu e bine, asta nu e bine deloc. Fac. O să încerc să omor polițistul ăla și văd ce fac cu bestia aia pe care n-am omorât-o niciodată. Ok. Oh! Am omorât-o așa ușor a fost? Ok, și acum ce trebuie să fac? Get keys. De unde iau keys? Ok, bănuiesc că ăsta are chei, nu? Sau ceva, sunt pe masă, undeva. N-am idee. Doamnele chei, sunteți pe aici? Astea sunt cheile, nu? Ok, o să spamez click dreapta până o să iau chei. Care sunt cheile? Holy fuck! Îmi zici și mie pe unde ar trebui să merg ca să iau acele chei? Get keys. Dude, I have no keys.
Stai, sau aici sunt cheile? Ceva? Văd în capăt ceva. Chei. Astea sunt chei. Nu, ăla era un teaser. Oh, fuck. Și chestia aia verde de pe jos ce? Cred că-s muci ăstuia de la m-a omorât. Sau masele, una din două. Ok. Aici pe masă, cheile. Nu, no, întâmplător, nu? Te rog, jocule, nu mă fă să caut pe Google unde sunt cheile în nivelul ăsta. Holy fuck! Get the keys! Un indiciu, te rog? Un indiciu, man, te rog? Unde, Dumnezeule mare, ar putea fi cheile? În camera asta de aici de jos. Acolo chiar n-am verificat. Ia, stați așa. A, serios? Acum am zici? Mulțumesc frumos, pot să iau și un pistol? Așa, pentru siguranță, că parcă n-aș vrea să pierd nivelul acum. Și acum să vezi că n-are pistolul glanțe. Păi da, fac urât, fii pe fază că fac urât. O să-i dau prefire aluia polițistului. Stai. Stai, ce ar trebui să fac? Ok, am cheile. Man, mă lași în pace să trec și de nivel. Ok. A, trebuie să n-am... Deja că am pierdut nivelul, fac urât. I'm not your fucking girlfriend. Și de ce m-ai omorât? Nu-mi puteai zice asta înainte să mă împuști? Nu știu, zic și eu. Dacă mă pune să reiau nivel... Fac urât. Dați-vă căștile mai încet de pe acum. Ah! Huh. No need for retake. That was perfect. Ok, mersi. Nici n-aveam de gând să mai fac nivelul încă o dată. Adică dezinstalam jocul direct, practic. Good job, guys. Spectacular performance. Stai, ce? Asta era o scenă de... Aia filmau! Only got a few more shots to shoot before we can move on the editing. Oh, fuck you! Serios? Asta trebuia să se întâmple? Deja mă pregăteam să dau rampage. Ok, nice then. Asta e chiar forță, băieți. Ok, pe dacă aici am terminat acest capitol, o să continuăm cu capitolul următor, episodul următor, na, sună destul de logic, practic, și vom vedea ce ne așteaptă mai departe, la fel, în episodul ce urmează. Până data viitoare, eu am fost Lolbook și v-am salutat. Ciao!